Vineri, 26 aprilie, scena politică din Timișoara a fost martorul unui eveniment cu totul special. Nicolae Robu, alături de o delegație a formațiunii PSD-PNL, și-a oficializat candidatura la primăria Timișoara. Într-un gest ce sugerează o alianță neașteptată, reprezentanții celor două partide s-au reunit la biroul electoral municipal, amplasat chiar în clădirea pe care Robu aspiră să o conducă din nou. Printre cei prezenți s-au numărat Nicolae Robu, deputatul Alfred Simonis și membrii de frunte ai PNL Timiș și PNL Timișoara, respectiv Vasile Blaga și Cristian Bușoi. În ideea valorificării unei oportunități extraordinare pe care o avem acum, ca puterea să fie a celor implicați în aceste candidaturi, atât la municipiul Timișoara, cât și la Consiliul Județean Timiș, cât și la nivel național. Noi suntem optimiști că vom câștiga alegerile la toate aceste niveluri și atunci, în coerență de administrare, de publică, de guvernare locală și națională, să răspundem așteptările oamenilor. Timișoara a fost vitregită foarte multă vreme, tocmai de lipsa unui suport de la nivel guvernamental. Aici ne-am descurcat și eu zic că am lăsat în urmă lucruri de care nu avem motive să ne rușinăm, ci dimpotrivă, cu care ne putem mândri și ne mândrim, dar fără suport guvernamental, o mulțime de obiective nu pot fi făcute. Domnul Tabără rămâne, face parte din echipa dumneavoastră de consilier și dacă opțiunea pentru domnul Dan Diaconu, viceprimar, a dumneavoastră rămâne în picioare? Desigur, opțiunea mea de viceprimar, opțiunea numărul 1, este pentru Dan Diaconu, al doilea post de viceprimar, va reveni unui coleg desemnat de PSD și sunt oameni valoroși pe care eu îi agreez. Cine spune PSD-ul că e cel mai potrivit, va fi acceptat de mine, ca să fie lucrurile foarte clare, pentru că sunt foarte mulțumit de lista de consilieri locali ce a fost propusă și de PSD și, bineînțeles, și de cea de la PNL. Domnul Tabără ocupă a doua poziție în lista PNL, după Dan Diaconu. Sigur, suntem amestecați pe lista generală, dar e al doilea pe listă după Dan Diaconu.